Telefonul ăla te rog. Colegul tău. Ne auziți? Mă rog, ce e? E bine? Așa? Wow! Un pic mai așa. Ușor, ușor. Rămâneți acolo. Dați un pic. Stai, domnul avocat. Bună seara. Puneți-ne. Să mă dau Cărim. Să mă dau Cărim. How are you feeling? Salamu alaikum. You are okay? I just want to say that the judges today made the right decision. I respect what they've done for me, and they will be vindicated in their decision because I'm an innocent man and I can't wait to prove it. Ramadan Kareem, bro. Ramadan Kareem, take. Spuneți că acum ia declarații, acum ia declarații. Domnul avocat, o Brother, Ramadan Kareem, man. Vă așteptați la această decizie, domnule avocat? În continuu am sperat și ne-am așteptat la această decizie. În continuu am așteptat și ne-am rugat pentru această decizie. Ni se pare o decizie legală, temeinică și corectă. Cam atât avem de spus la acest moment. Care sunt pașii următori? Exact ce au voie și ce nu au voie să facă băieții în perioada. Deocamdată, ca interdicție, este să ia legătura cu celelalte părți din dosar, cu martorii din dosar și să nu părăsească domiciliul fără încuviințarea organelor judiciare. Cam atât. Nu avem motivarea deciziei, motiv pentru care nu știm dacă există și alte interdicții. Potrivit unor texte, domnule avocat, vor urma și alte audieri în perioada imediat Nu următoare. vorbim despre asta. Christian Andrew, what are your plans for tonight? Mergem acasă. Ce vei face prima dată, Cristian? Că nu pot să stau. Mashallah! Mashallah. Tabarakallah. Takbir. Mashallah! Top G! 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 Top G!